Puterea unei coji de nucă. Bătrânul domn Rodion avea o funcție înaltă în stat, pentru că el era un neobosit apărător al adevărului și al dreptății și a făcut o mulțime de dușmani. Aceștia erau foarte înverșunați, deoarece bătrânul Rodion îi împiedica în furturile și nedreptățile lor. Atunci aceia s-au sfătuit să-l piardă pe bătrân și i-au dat bani unui ucigaș. Acesta și-a dat cuvântul că va căuta prilejul potrivit și până la sfârșitul lunii septembrie își va duce la îndeplinire misiunea primită. Bietul domn Rodion nici măcar nu bănuia ce se pusese la cale împotriva sa. Într-adevăr, omul care își îndeplinește îndatoririle are conștiința împăcată și nu se teme de rele. Seara, nepoței lui au venit să-l vadă. Fericit și mulțumit că se afla în mijlocul lor, le-a dat să mănânce mere, nuci și struguri. După ce nepoții au plecat, bătrânul Rodion a mers în camera sa să se culce și a făcut rugăciunile înaintea icoanei ce era luminată de flacăra unei candele. Apoi s-a așezat în pat și a adormit fără nicio grijă. Pe la miezul nopții, ucigașul s-a strecurat pe ascuns și a intrat tiptil în camera bătrânului care dormea liniștit. Lumina candelei lăsa să se întrezărească obiectele din cameră. Ucigașul își scoase cuțitul și, ocolind masa, vrut să se îndrepte spre patul bătrânului. Dar deodată, în liniștea nopții, s-a auzit un troznet puternic, încât tâlharul și-a pierdut cumpătul. Din pricina zgomotului, bătrânul Rodion s-a trezit din somn, văzându-l pe străin că se afla în odaie și era cu cuțit în mână. A priceput cu ce gânduri venise. S-a ridicat repede din pat. A luat de pe perete o pușcă și a îndreptat-o către necunoscut. Văzând aceasta, ucigașul și-a aruncat cuțitul, iar apoi a căzut în genunchi cerându-și iertare. Bătrânul Rodion a strigat și i-a chemat pe toți cei din casă. În acest fel a fost prins ucigașul și au fost descoperiți și pedepsiți și cei care uneltiseră la această nelegiuire. După ce toate s-au liniștit și toți ai casei s-au dus să se culce din nou, bătrânul s-a așezat pe un scaun și a zâmbit. Pușca cu care l-amenințase pe acel necunoscut îi rămăsese de la tatăl său și nu fusese folosită de mai bine de 30 de ani. Așadar, cu acea pușcă nu se putea apăra nici de cum de ucigaș pentru că nu era încărcată. Bătrânul Rodion era încredințat că Dumnezeu l-a ajutat și îi mulțumea că l-a izbăvit de la o moarte atât de cumplită. Dar un lucru nu putea să priceapă. De unde? De unde se auzise acea troznitură care îl trezise? Atunci a început să se uite pe jos și în cele din urmă a găsit o coajă de nucă care căzuse seara de la nepoți. Pe această coajă de nucă a călcat ucigașul. Surâzând iarăși, bătrânul a zis în sine: iată roadele iubirii dintre oameni. Dacă nepoții nu m-ar fi iubit atât de mult, aseară nu ar fi venit să mă vadă. Eu nu le-aș fi dat să mănânce fructe, iar coaja aceasta de nucă n-ar fi fost aici pe jos. Cât de minunată este purtarea de grijă a lui Dumnezeu, care poate să scape pe un om de la moarte printr-o coajă de nucă. Cine crede în adevăr și pe aproapele îl iubește, are un înger ce tot timpul de cei răi îl ocrotește.